Ceea ce observăm noi mai recent este o propagare nouă a unui val de, hai să se numim, de economie tenebră, de evaziune fiscală. În special pe dimensiunea ce ține de salariile în plic. Salariile în plic se achită de angajatori pentru a le compensa angajaților faptul că cresc prețurile, dar totodată să evită plata la buget și astfel acest fenomen are un impact și mai mare asupra inflației, deci stimulează și mai mult inflația.